Vă spunem tuturor un bun venit și Dumnezeu să vă răsplătească dragostea cu care ați venit în această zi, să fiți alături de familia îndoliată. Și vrem ca să cântăm împreună un imn care să-i aducă slavă lui Dumnezeu, de n-aș avea în Domnul mângâiere. Tatăl nostru care locuiește în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în ceruri, așa și pe pământ. Amin. Tatăl nostru, ziua de astăzi, ne aduce aminte că suntem în valea umbrei morții, că suntem trecători, că moartea este dușmanul nostru și nu ocolește pe nimeni, dar în același timp ne aduce aminte că suntem în mâna Ta, ne aduce aminte de crucea de pe Golgota, pentru că Tu ai murit pe cruce ca să înfrângi moartea. Îți mulțumim pentru că, deși sunt sentimente amestecate de tristețe, de durere, de despărțire, dar avem și sentimente de speranță, de încredere că Tu ai promis la mormântul lui Lazar că cine
crede în Tine, va învia la ziua Ta. Doamne, dă-ne astăzi cuvântul mângâierii Tale. În mod deosebit familiei care plânge pe cel drag. Dă-le speranță, dă-le putere să privească la Tine, să privească la ziua aceea când vei veni și vei învia pe cei morți în Hristos. Binecuvântă întreaga adunare. Răspătește efortul tuturor celor care au venit de aproape sau de departe. Și fă, Doamne, ca toți avem aceeași speranță în Tine, aceeași credință în Domnul Hristos, în cuvântul Evangheliei Tale. Și îți mulțumim, Doamne, că ne asculți, pentru că Te rugăm în numele scump al Domnului Iisus și prin Duhul Sfânt. Amin. Amin.
familie întristată și onorată asistență îndoliată, am început această slujbă de înmormântare într-o notă de speranță. De ce? Pentru că avem un Dumnezeu viu. Pentru că Domnul Hristos, spune Apostol Pavel, a murit și a înviat. Și noi, cei care vom muri, vom învia. Și de aceea suntem plini de speranță. L-ascultam zile trecute pe marele filozof Horea Roman Patapievici, care în fața unei audiențe distinse, sute de oameni, citea din scrisoarea către Diognetus. Și am fost curios să ascult ce spunea. Spunea că primii creștini trăiau pe acest pământ ca și cum n-ar fi fost de pe pământul acesta. Erau cetățeni loiali țării în care trăiau, își plăteau taxele, dar se comportau în așa fel încât n-ar fi fost din lumea aceasta. Și ceva foarte interesant, în scrisoarea aceea se amintește, că atunci când ei conduceau la mormânt pe cineva drag, ei cântau. De aceea și noi cântăm. Vrem să fim urmașii lor. Nu cântau de durere, de jale, de disperare, ci cântau în nădejde, în speranță că se vor întâlni. Pentru că aveau această convingere puternică că în curând Hristos va veni pe rorii cerului și va învia pe cel drag. Și noi suntem astăzi triști, dar nu doborâți la pământ. Suntem cu inimile cernite, dar încărcate de credință și de speranță. Așa că vă mulțumim toată inima că ați venit cu un număr atât de frumos și cred că a fost bine până la urmă când am rămas afară să înghețăm, pentru că aici putem să ascultăm cuvântul Lui Dumnezeu care va fi predicat astăzi cu putere de un prieten al Botușului, al acestor meleaguri, al Bucovinei, pastorul Iacob Stelian. Până atunci îi spunem încă o dată bun venit, pentru că fratele Mihai a fost un prieten, așa am înțeles. De fapt, toți sunteți și cei pe care dânsul îi conduce sunt prieteni speciali. Sper că nu o să ne conduceți pe toți. Așteptăm să vină Domnul, asta am vrut să spun, să mergem împreună la ceruri. Obișnuim la fiecare ocazie de înmormântare să citim necrologul sau câteva schițe din viața celui care nu mai este, care este în neființă. Și am găsit înțelegere și cineva din partea familiei, da, este pregătită să ne prezinte. Și apoi va fi o piesă, o cântare specială, tot din partea familiei, de la Suceava, o mamă cu fetele, da? Am înțeles, cred că sunt aici, vor cânta pentru slava Domnului și pentru mângâierea familiei. După care va fi corul bărbătesc, cred că sunt pregătiți, da? Cu o piesă specială, și apoi cuvântul Evangheliei predicat de pastorul Iacob Stelian. Dumnezeu să binecuvânteze inimile noastre și să ne dea la toți speranța și nădejdea mântuirii. Amin. Pacea Domnului! Eu sunt Luminița, fata lui Mihai Cazac, a treia. O să vă citesc cronologul lui tata. În memoria Mihai Cazac. Cu inimi îndurerate, dar pline de speranță, binecuvântată a învierii, anunțăm trecerea în odihnă a celui care a fost Mihai Cazac. S-a născut la data pe 28 aprilie 1945 în fundul Moldovei, fiind fiul lui Filaret Cazac și al Leontinei Cazac, și a crescut într-o familie numeroasă, având 12 frați. În data de 15 decembrie 1972 s-a căsătorit cu Dolina Gheorghina, iar în anul 1979, în luna noiembrie, s-a botezat în Biserica Adventistă din Botuș, fiind botezați de pastorul Ioan Bodnariuc. Împreună au întemeiat o familie binecuvântată cu 4 fete, Mihaela, Viorica Liliana, Luminița și Mariuța, și cu ginerii Ștefan și Iliuță, precum și cu 6 nepoți care i-au umplut viața de bucurie,
Sebastian, Eduardo, Lucian, Luminița, Natalia și Ștefanel. A avut o viață cu multe încercări și necazuri, peste care a trecut mereu cu ajutorul lui Dumnezeu, plecând genunchiul în rugăciune. În toți acești 80 de ani a fost un om cu suflet bun, un soț devotat și un tată model. Oamenii din viața lui îl descriu la unison ca pe un om bun și ajutător. Acum își a rămas bun de la frații rămași în viață și de la întreaga familie Cazac, de la comunitățile adventiste din Castellón, Valencia și Botuș, precum și de la toți cei care l-au cunoscut și prețuit. Ne despărțim cu speranța revederii, până când în dimineața glorioasă a învierii vom vedea pe Tatăl meu. Daniel 12:1. În vremea aceea se va scula marele voievod, Mihail, ocrotitorul copiilor poporului tău. Mulți din cei care dorm în țărâna pământului se vor scula, unii pentru viața veșnică. Vă mulțumesc. Amin. Amin. Ceruri fericiri găsești,
scumpă familie Cazacu și scumpă familie de la Botoș, doresc ca în ora aceasta să fiți cu ochii pe poză, iar cu urechile foarte atente la ceea ce a pregătit Domnul să ne spună în această ocazie. S-a amintit de Daniel și s-a citit un verset din Daniel. Mă gândeam la Mihai. N-avem nimic rău de spus împotriva acestui Mihai. Știți că așa e frumos, la morți se vorbește numai cele pozitive. Dar la Mihai chiar nu găsești nimic. Exact cum spuneau vrășmașii lui Daniel. Nu găsim nimic împotriva acestui Daniel. Vreau să vă conduc într-o scurtă meditație și vreau să deschid Sfânta Scriptură la cea mai mică cărticică a Noului Testament, Cartea lui Iuda. Aici un singur capitol e. Versetul 3 spune următorul lucru. Preiubiților, pe când căutam cu tot din adinsul să vă scriu despre mântuirea noastră de obște, a schimbat sub impresia Duhului Sfânt, m-am văzut silit să vă scriu ca să vă îndemn să luptați pentru credința care a fost dată sfinților odată pentru totdeauna. Observați că accentul cade pe această trăsătură divină. Dumnezeu este neschimbător și nici Domnul Hristos nu este schimbător. Nimic nu se schimbă. În universul acesta există legi care nu se vor schimba decât în ziua în care moare Dumnezeu. Asta e o nebunie, ce spun eu. Nu există. Dumnezeu e veșnic. Legea Lui este expresia caracterului Lui. El este drept. El este moral. El este sfânt. El este curat. Și poate că cineva spune, ce tot spuneți voi adventiști atâta de lege? Păi legea este Dumnezeu. Este caracterul lui Dumnezeu. El nu se poate schimba. N-are cum. Uitați-vă ce spune Pavel, ce spune Iuda despre lupta pe care a dus-o. Hai să ne oprim puțin la cuvântul ăsta. Zice, vă scriu ca să vă îndemn să luptați pentru credința care a fost dată sfinților odată pentru totdeauna. Dar de fapt, toată viața noastră este o luptă. Da? Și cel ce stă în fața noastră și aici a luptat o viață întreagă. Pentru că nu putem să trăim fără să luptăm. E vorba de lupta pentru supraviețuire, da? Luptăm zi de zi. Luptăm să supraviețuim. Dar asta este o lege generală. Uitați-vă în regnul animal. În lupta pentru supraviețuire sunt în stare să se mănânce unele pe altele, fiarele pământului. Toată natura este în luptă. Absolut totul este în luptă. Nu putem înțelege viața fără să luptăm. Dar se adaugă lupta pentru imagine. Dumneavoastră vedeți cât luptăm noi pentru imaginea de sine. Ea nu mai este jignească cineva. Și să vezi cum imediat scoți toate armele de apărare așa împotriva aceluia care îți e dușman.
și vrea să-ți distrugă imaginea. Sunt oameni care țin foarte mult la imaginea de sine și luptă pentru asta. Femei luptătoare intră în politică, intră peste tot, pentru că doresc o imagine impecabilă. Lupta pentru imagine. Lupta pentru a ajuta pe copiii noștri. Spuneți-mi dumneavoastră câte sacrificii nu faceți, cât de mult nu luptați, cât de mult nu strângeți și agonisiți să-i vedeți pe copii realizați. Și într-adevăr, vine ziua când îi vezi realizați. E o bucurie mare. Ai luptat, dar n-ai luptat degeaba. Nu? Asta este. Mă apropie acum de ceea ce spune aici Iuda. Mai avem niște lupte cu noi înșine. Mai avem niște lupte cu păcatul. Păi ce este păcatul, frații mei? Și acum vorbesc și pentru prietenii noștri, oaspeții noștri, astăzi. Putem defini păcatul? Că este un cuvânt abstract. Asta e cravată, da, păi o văd, e cravată, uite, să noadă o strâng la gât, asta e haină, se cheamă haină, dar păcat ce este? Păi nu se vede. Nu poți să-l pipăi, că ce-i păcatul? Și aici iar mă întorc la lege, frații mei. Legea nu mântuiește pe nimeni. Măcar că unii spun, voi adventiști credeți că legea vă mântuiește. Aiurea, nu există așa ceva. Legea nu mântuiește pe nimeni. În fiecare zi mă arată cu degetul legea. Fii atent că te-ai închinat la chipuri. Fii atent că ai călcat ziua Domnului. Fii atent că ai mințit. Fii atent. Tot timpul legea, cum spune Pavel, mă învinuiește. Și legea are o altă menire. Ea definește perfect și dă definiția perfectă a păcatului. Oamenii care nu înțeleg legea, nu înțeleg nici păcatul, trăiesc în păcat. Păi s-a desfințat. Păi dar trăim în păcat, așa. Nu e clar în mintea lor cum e cu păcatul ăsta. Iată că este foarte clar ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu definește clar ce este păcatul. Deci lupta mea cu păcatul este o luptă acerbă. Pentru că cine trăiește în păcat nu poate intra în împărăția cerurilor. Clar? O să stăm între heruvimi, o să stăm între serafimi, o să stăm între cei mântuiți, martirii tuturor timpurilor, apostolii Domnului, patriarhii, de la Adam încoace, milioane și milioane. Un popor pe care Ioan l-a văzut în cartea Apocalipsei, care nu putea să fie, nu putea. Toți oamenii aceia au fost niște luptători, nu numai cu viața. Au luptat pentru credința dată sfinților odată pentru totdeauna și au luptat cu păcatul. Că păcatul ăsta e lipit de noi, s-a lipit în genele noastre. Toți suntem păcătoși, nu e niciunul sfânt. Toți suntem zămisliți, marcați de păcat. În noi este, și le concentrez acum pe toate, egoismul, cu toate culorile lui, tot spectrul lui. Foarte multe sunt, n-am timp să le detaliez pe toate. Egoismul, totul pentru mine. Invidia, nimeni nu-i mai bun ca mine. Iarăși cu tot spectrul ei de manifestări. E noi. Mândria din Lucifer. Mândria, frământări, neînțelegeri. Nu vedeți și în cămin.
Nu, cea pe care o ții tu aici și o iubești și te odihnești așa între sânii ei. Și acolo Satana ar vrea să-i tulbure. De ce? Pentru că sâmburii ăștia ai păcatului sunt în noi. Și Pavel spunea, o, nenorocitul de mine! Cine mă va izbăvi? Cu alte cuvinte, cine mă va vindeca? Și aici este un singur răspuns. Avem nevoie disperată de Domnul Hristos. Fără Hristos, nimeni nu poate face absolut nimic. Absolut nimic. Despărțiți de mine, tăiată mlădița, ruptă de butuc, e la fel ca și cum scoți ștecherul din priză. Da, scoate-l din priză și mai fă ceva. Mai să faci nimic. Vă îndemn, fraților, să luptați pentru credința sfinților, dată odată pentru totdeauna. Mă gândeam la Pavel. Apostolul Pavel, fostul Saul, a fost un luptător prin excelență. Dar știți, chiar el recunoaște pentru ce se lupta. Și aș vrea să vă citesc doar câteva versete din Galateni, capitolul 1. Uitați-vă ce spune aici. Pavel, în mărturisirea lui, când își povestește experiența. Și spune așa, ați auzit, fraților, în adevăr, care era purtarea mea de altă dată? Pentru ce mă luptam eu? În religia iudeilor, cum adică prigoneam peste măsură de mult biserica lui Dumnezeu, făceam prăpăd în ea. Și cum eram mai înaintat în religia iudeilor decât mulți din neamul meu, de o vârstă cu mine, eram însuflețit de o râvnă nespus de mare pentru aici stai și te gândești pentru ce să lupta. O luptă falsă, o religie falsă, lucru care trebuie să-l înțelegem. Deci sunt religii false și doar una este adevărată. Și am să vă spun care este cea adevărată. E religia pe care a exemplificat-o, a trăit-o, a recomandat-o ucenicilor și ne-o recomandă și nouă. Religia Domnului Isus. Eu sunt calea, adevărul și viața. Cine zice că rămâne în El, să trăiască și El cum a trăit Isus. Și aici fac o paranteză pentru prietenii mei. Știți de ce m-am botezat eu de mare? Pentru că l-am văzut pe Domnul Isus că s-a botezat mare. Dacă El a greșit, am să greșesc și eu. Dar eu nu cred că El a greșit ca Fiul al lui Dumnezeu, ca Dumnezeu adevărat. Știți că eu mă înfășor cu ștergarul și mă plec la picioarele fratelui meu cu lighenașul de apă și îi spăl picioarele. Știți de ce? Pentru că l-am văzut pe Domnul Iisus făcând așa. Eu vreau să fac ca El. Dacă El a greșit, am să greșesc eu. Dar El nu este greșeală. Știți de ce mă apăr eu cu cele mai puternice cuvinte din lumea aceasta? Sunt două. Știți care sunt? Stă scris. Nu există cuvinte mai tari decât acestea. Știți de la cine le-am învățat? De la Domnul Iisus. Știți de ce păzesc sabatul, dragii mei? Pentru că Iisus a păzit sabatul. Dacă El a greșit,
am să am și eu scuză. Dar în el nu e greșeală. Absolut nu este. Și dacă vreți, toate punctele de credință le iau, frații mei. Binecuvântarea copilașilor, toate punctele de doctrină, de manifestare, de servicii divine, absolut totul merge după modelul impecabil, incomentabil, nenegociabil al Domnului Isus. Pentru ce să lupta Pavel? Pentru datini, auziți, pentru datini. Mă luptam pentru datinile strămoșești. Sunt frumoase, nu? Datinile sunt frumoase, nu? Când vezi așa, ța, căpriță, ța, e frumos. Înveșmântați cu ursul, datini. Dar n-au nimic, absolut nimic nu au cu credința dată sfinților odată pentru totdeauna. Credința este altceva. E cu totul altceva. Și observați, Lucifer, care e foarte inteligent, a transformat nașterea Mântuitorului, un eveniment extraordinar de important pentru mântuirea noastră, în Moș Crăciun, Sfântul Nicolae, bucurii prin papuceii copiilor. Și copiii asta știu. Moartea Domnului Isus, jertfa de Paște, Lucifer a transformat-o în iepurașul. Spuneți-mi dacă nu e adevărat. Păi cine manipulează toate lucrurile astea din spatele istoriei? Noi știm că avem un vrășmaș care cu orice preț caută să ne abată din relația noastră sfântă cu Domnul Hristos, să nu înțelegem adevărul Lui și să ne luptăm chiar și pentru o religie falsă. Uite, Pavel recunoaște. Și ce bine ar fi dacă recunoaștem toți că avem scăpări, avem greșeli, avem atitudini. Iarăși mă întorc la cuvântul de ordine de azi. Luptă. Să te lupți cu tine însuți. Da, frații mei. M-am simțit obligat, îndemnat să schimb subiectul, spune Iuda, și să vă prezint lupta pentru adevăr, pentru credința dată sfinților odată pentru totdeauna. Am avut ocazia să vorbesc cu foarte mulți oameni. Și ca așa este pastorul. El trebuie să răspundă la foarte multe întrebări. Și mi-aduc aminte de un șofer cu mai mulți ani în urmă, era pe un tir și zice: domn pastor, spuneți-mi și mie, uite, eu m-am născut ortodox, nu sunt practicant, dom'le, trebuie să recunosc, sunt născut aici pe paralela 45 într-o țară ortodoxă, dar nu știu mai nimic, așa. Spune-mi și mie, care-i deosebirea între noi și dumneavoastră adventiști? Și am început să-i spun, i-am spus, dar ca să înțeleagă mai ușor și să-i spun și mai repede, ca într-o concluzie. Zic, uite, noi adventiștii suntem exact creștinii care au fost acum 2000 de ani în urmă. După înălțarea Domnului Hristos,
creștinii nu se închinau la chipuri, creștinii nu înjurau, culme. Dacă intrați pe internet să vedeți ce au ajuns creștinii astăzi. Cel mai preferat semn este, da? Paradoxal. Cea mai la îndemână înjurătură este, băi, ce mai credință. Vedeți, oamenii trebuie să iasă din falsurile astea. Trebuie să lupte cu ei înșiși. Și zic, uite, exact cum erau creștinii acum 2000 de ani, credința a fost dată odată pentru totdeauna. E adevărat că în secolul III, secolul IV, toți teologii recunosc, tot gnosticismul grecesc a intrat și a poluat credința creștină. Astăzi, teologii spun, nu, că toate acele obiceiuri au fost creștinate și le-am... Aiurea, nu există așa ceva. Creștinismul a fost păgânizat de obiceiurile cele. Asta este realitate. Credința Domnului Hristos a fost dată odată pentru totdeauna. Și Domnul nu se schimbă. Să nu credeți că am venit să stric prorocii, legea, adevărul. Nu. A fost dată odată pentru totdeauna. Mă întorc la Mihai. Mihai a fost un adevărat luptător. A luptat după modelul Domnului Hristos. A privit, a cugetat la modelul desăvârșit, așa cum trebuie noi toți să facem și să învățăm de la el, că încă nu am învățat toate lucrurile de la Domnul Iisus. Și eu v-am spus doar câteva lucruri, că am învățat asta și asta și asta așa, dar avem de învățat mai profund blândețea. Fiți blânzi. Mai avem de învățat smerenia. Mai avem de învățat de la Domnul iubirea. Cum să ne comportăm și cu ăia care ne sunt dușmani și vrăjmași și ne blestămă. Avem multe de învățat de la Domnul Iisus. Până nu privim zilnic la acest model desăvârșit, nu putem ajunge creștini autentici, adevărați. Uitați-vă cât a luptat Domnul Hristos să ne salveze. Uitați-vă cum a luptat cu El și lupta Lui a fost mult mai mare decât lupta noastră cu noi înșine. Pentru că El era Dumnezeu. Și când Satana l-a provocat și a spus, dacă ești Dumnezeu, dă-te jos. Și Domnul spune, hei, dacă aș porunci acum câte legiuni de îngeri, de heruvim și de serafim ar fi aici prezenți, v-ar pârjoli într-o clipă. Și Domnul se luptă cu El, cu puterea Lui imensă, divină. Că dacă ar fi făcut lucrul acesta, salvarea noastră ar fi fost distrusă. N-am mai fi avut salvator. S-a luptat la fiecare pas, cu tot felul de acuzații, cu tot felul de ispite, cu tot felul de împotriviri, cu tot felul de jigniri, cu tot felul de ironizări, cu lovituri, cu tortură, și s-a luptat până la capăt și i-a iubit până la capăt, până când a spus s-a sfârșit. S-a sfârșit lupta. Și acum vă pun o întrebare.
Noi suntem angajați în această luptă. Lupta pentru supraviețuire, lupta cu păcatul, lupta cu noi înșine, lupta pentru imagine, lupta să ne purificăm sufletele cu caracterele noastre. Luptă, luptă, în fiecare zi luptă, luptă. Asta caracterizează toată viața noastră. De când a intrat lupta asta în omenire? Ia gândiți-vă. Ce frumos stătea Adam și Eva în grădină. Aveau pâinea coaptă în arborile de pâine. Aveau untul în avocado. Aveau toate parfumurile posibile și toate gusturile căpșunilor și afinelor și de toate. N-aveau nicio grijă. Nu cunoșteau răul, nu cunoșteau bine, nu știau numai binele, nu știau și răul. Nu știau nimic, nicio grijă, nu venea nicio factură, nu exista notariat, nu existau oameni dificili care să spună acum da, mâine nu, păi schimbă acte, păi fă. Nu exista nimic din complicațiile acestei vieți. De când a intrat lupta? De când a intrat păcatul. Și dacă păcatul nu va mai fi, și lupta se va încheia. Și universul va intra în liniștea normală în care trăiesc toate planetele și lumile universului. Ceea ce se întâmplă pe planeta Pământ este o anormalitate. Iar acum, în ultimul timp, pare o planetă de nebuni. S-au încăierat, încep războaie, frământări, Lucifer nebunit. Are o satisfacție să-i vadă cum se ucid unii pe alții și cum curge sânge și din unul și din celălalt. E îngrozitor ce se întâmplă. Păi cât mai stăm aici? Nu-i casa noastră aici. Casa noastră nu e aici. Așteptăm să ajungem la noi acasă. Mihai? Haideți să vă citesc de Mihai. Sunt niște cuvinte extraordinar de potrivite. Ce aș putea să spun acum la încheiere despre Mihai? Spune așa: m-am luptat lupta cea bună. Mi-am isprăvit alergarea. Am păzit credința. De acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul, judecătorul cel drept, și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Acesta a fost Mihai. Domnul să vă binecuvinteze, scumpii mei frați, dragi copii, să păstrăm ce ne-a lăsat Domnul și ce ne-a dat acea credință de calitate dată sfinților, odată pentru totdeauna. Amin. Vreau și eu la tronul Domnului să fiu.
până noapte pentru Domnul vom lucra și în fructele credinței tari vom sta. Moartea nu ne înspăimântă, vesel o vom înfrunta, vreau și eu la tronul Domnului să fiu. Când vedem cu bucurie va chema, Iisus să fie va chema, în la viață în bine, vreau și eu la tronul Domnului să fiu. Aceasta este nădejdea noastră, e speranța. Cei credincioși, cei care l-au ascultat pe Domnul Iisus, l-au urmat pe Domnul Iisus, au trăit cu Domnul Iisus, au murit în Iisus, vor învia în Hristos. Amin. Dragă familie, pe lângă toate saluturile și urările pe care ați primit de împreună simțire și încurajare, am primit din partea Bisericii Betel Valencia, e o altă biserică în Valencia, sunt două. Sunt alături de dumneavoastră și drept dovadă au trimis o coroană și este afară. Deci îmi fac datoria să vă anunț că mulți sunt cu dumneavoastră. Se roagă pentru dumneavoastră, sunt alături de dumneavoastră și vă iubesc. Cu această cântare de speranță, prima parte a slujbei de înmormântare a la sfârșit, urmează să ne deplasăm către cimitir, deoarece cimitirul este foarte aproape, am convingerea că vom merge toți. Mai întâi vor merge coroanele, apoi corul pastoral, corul și orchestra bisericii, Sicriul, cu grupul neînsuflețit, familia și noi, toți cei care dorim să fim alături până la capătul temporar al călătoriei pe acest pământ a Fratului Mihai. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți cei care ați venit și care sunteți aproape de familie. Bănuiesc că sunteți prieteni, vecini, rude și frați în Hristos. Suntem creștini toți. Suntem împreună moștenitori ai Împărăției Dumnezeu. Să ne dea la toți Dumnezeu și să o avem, să o beneficiem cu toți de ea. Amin. Dumnezeu să fie cu noi. În timp ce orchestra va intona un afară, noi vom elibera sala în ordine și apoi va ieși sicriul și ne vom organiza pentru a pleca spre cimitir.
Können nur mal schauen, dass nicht das von Nu mai știi și pe minte. Nu mai știi că bună și prin zapada asta. Lăsa-mi trebuie. Vom continua serviciul divin ascultând o cântare de cor. Mierturi de cer, nu pasă de durere, în orice-ar fi, nu văd decât un pas, prin care urc spre marea mângâiere, ce-o voi găsi
Vom pleca de aici cu o durere în suflet, dar curajoși să conducem și să ducem lupta în continuare. Mi-a plăcut de ceea ce spune Pavel în 1 Corinteni, capitolul 15. Primii creștini erau nedumeriți cu privire la cei ce au adormit. Și îl întrebau: frate pastor Pavel, spune-ne cum să mai învieze morții? Și Pavel aici face apel la o imagine și descoperă logica gândirii divine și prezintă lucrurile atât de simplu și de frumos, încât toți putem să înțelegem. Și el zice așa: omule, de ce nu ești înțelept? Tu când te duci acasă și iei cu pumnul semințele de grâu sau de porumb și te duci în grădină și le înfigi în pământ, le îngropi, cu alte cuvinte, în pământ, și apoi tragi pământ peste ele, te duci în casă și aștepți să vină ploaia și într-o dimineață vezi colțul verde cum iese din pământ. De ce pe aceea o crezi, iar pe asta care o ai în față astăzi nu o mai crezi? Nu e tot același Dumnezeu? Nu e aceeași viață din Dumnezeu? Nu este aceeași putere divină care îi cheamă și sămânța aceea la viață, cum îl cheamă și pe el la viață? Iar Lucian Blaga vorbea de mirabila sămânță, adică ne mirăm de puterea de viață care este într-o sămânță. Până când nu mor cotilidoanele acelea, nu se ridică colțul cel verde. Până când moare, nu se va ridica în dimineața învierii acel om. Și creștinii spunea: bine, frate Pavel, am înțeles. Asta am înțeles. Logic, explicată foarte bine. Dar acum spune-ne cum o să învieze. Că uite, unii au murit cu durere, mâncați de cancer, de hepatită, cu celule bolnave, sfrijiți, trași la față, de atâta. Cum o să mai învieze? Și Pavel iarăși le spune, sub inspirația Duhului Sfânt: într-o clipeală, noi cei vii, care vom rămânea până la venirea Domnului, și nu vom lua înainte. Ei se vor ridica din mormânt, dar într-o clipeală de ochi va avea loc ceva minunat. O schimbare din trupurile supuse putrezirii în niște trupuri nesupuse putrezirii. Și acum vreau să vă spun ceva. A venit un copilaj de ăsta care butonează foarte ușor și mai ales vă dați seama că pentru generația mea noi am rămas în urmă față de copiii noștri, cât de rapid intră tot felul de aplicații, au și un limbaj de ăsta că câteodată zice, mai spune odată că nu prea am înțeles ce este aia. Și zice: uite, Stelian, vreți să vă fac ca la 20 de ani? Zic: da. Și fac aplicația aia, fac, mă așează. Măi, era frumos, Stelian, acolo. Ce vreți să vă fac cu freză? Da, era frumos. Dar vreți să vă fac și cu barbă? Vreți să vă fac ca la 30 de ani? Vreți să... Băi, dacă există aplicațiile astea care te fac atât de frumos, dar mă gândeam eu, imediat m-am gândit, cum vor ieși din morminte? Știți cum vor ieși? În trupuri nesupuse putrezirii, de o frumusețe impecabilă, dar foarte interesant. Ne păstrăm identitatea, ne recunoaște. Am să știu cine-i mama, cine-i tata, cine-i Mihai, cine-i cutare, cine-i cutare. Ne vom recunoaște, dar cu totul recondiționat, chipul, trupul, tot ceea ce este în ființa umană. Domnul să ne ajute să ne întâlnim și cu Mihai și cu toți cei care au adormit aici,
Și mormintele astea pe care le vedem acum acoperite de pământ și de albul de zăpadă, la venirea Domnului Hristos vor clocoti, cum clocotește apa în ibric, se vor deschide și din ele vor ieși niște chipuri care ne vor uimi și o să spune, wow, wow, ce frumos, ce minunate lucruri face Dumnezeu. Lui să-i aducem slava, cinstea și închinarea în vecii vecilor. Amin. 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 Dragă familie, peste câteva clipe vom coborî sicriul în groapă. Nu vom spune adio pentru totdeauna, ci pe curând. În virtutea învierii cu Domnul Iisus Hristos, a promisiunii sale că va reveni în curând și morții care au murit în Hristos vor învia, și noi credem acest cuvânt. Deoarece atotputernicul Tată Ceresc în înțelepciunea sa a îngăduit ca iubitul nostru frate Mihai Cazac să adoarmă în Hristos, cu inimile mișcate încredințăm pământului corpul său, pământ din pământ și țărână din țărână, în singura și nestrămutata nădejde a unei învieri în Iisus Hristos, Domnul nostru, care la măreața sa arătare va schimba trupul stării noastre smerite spre a-l face asemenea trupului său de slavă. Am auzit un glas coborându-se din cer de la Dumnezeu, și am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu, cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Și am auzit un glas tare care ieșea din scaun de domnie și zicea, iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii, El va locui cu ei și ei vor fi poporul Lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei. El va fi Dumnezeul lor, El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Cel ce ședea pe scaun de domnie a zis, iată, eu fac toate lucrurile noi, și a adăugat, scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice de crezut și adevărate. Amin. Vă invit la rugăciune. Tatăl nostru, Tu care privești din ceruri spre locul acesta de jale și de durere și care într-o zi se va transforma într-un loc al învierii și al bucuriei, al întâlnirilor, și când se vor rezolva toate despărțirile dureroase de astăzi și de zilele trecute, îți mulțumim că Tu privești spre noi și ne vorbești prin făgăduințele pe care ni le-ai oferit și în această ocazie. Amin. Am înțeles, Doamne, că ne iubești. Am înțeles că moartea aceasta este doar un somn trecător. Amin. Am înțeles că ne vom întâlni cât de curând cu cei dragi și scumpi ai noștri și că foarte curând Tu vei veni pe norii cerului ca să reîntregești familiile, să iei pe copiii Tăi și să-i conduci spre Ierusalimul Ceresc, acolo unde nu va mai fi nici țipăt, nici durere, nici strigăt, nici necaz, acolo unde Tu ai pregătit locașuri pentru copiii Tăi care vor să Te asculte și care se pregătesc pentru cer. Amin. Tatăl nostru, fii alături de familie, în mod special pentru sora Dalia, Te rugăm, dă-i Tu putere, dă-i tărie, să poată să lupte, să fie o luptătoare în continuare
Și te rugăm și pentru cele 4 fete, pentru soții lor, copilașii lor, să fie niște luptători pentru adevăr, să fie luptători cu ei înșiși și în urma tuturor acestor lupte să iasă biruitor. Tatăl nostru, privește cu bunătate și spre noi, cei care astăzi suntem înfrigurați și loviți de frigul ăsta, care este și un frig al păcatului, o consecință a neascultării, dar ajută-ne ca într-o zi să ne bucurăm de căldura iubirii tale, de căldura acelei împărății minunate pe care ai pregătit-o pentru copiii tăi. Fă tu ca fiecare rugă tăcută care se înalță din locul acesta către tronul tău de milă să fie ascultată de tine. Tatăl nostru, în inimile noastre sunt atâtea lupte, sunt atâtea dureri, sunt atâtea frustrări, sunt atâtea nereușite, sunt atâtea înfrângeri și te rugăm tăcut pe tine să nu ne părăsești, ci să ne ajuți, să ne dai putere, să fim credincioși până la capăt. Binecuvântă tot poporul care este aici înaintea ochilor tăi, de la cel mai micuț până la cel mai în vârstă dintre noi, și păstrează încă harul tău, dragostea ta, răbdarea ta, îndelunga ta răbdare cu noi. Iartă-ne pe toți pentru tot ce am greșit și prin sângele Domnului Hristos spală orice păcat și aruncă-l în marea uitării. Și, Doamne, descoperă-te în viața noastră, ca noi să răspundem la dragostea ta cu o dragoste afirmativă. Tatăl nostru, rămână binecuvântarea ta peste familie, rămână binecuvântarea ta peste întreaga familie a bisericii, peste toți cei care au fost prezenți azi aici, peste întregul Botoș, și mulțumitor că ne asculți de fiecare dată, îți aducem toată lauda, cinstea și închinarea ție, Tată din cer, Domnului Iisus și Duhului Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. În timp ce intonăm uniți, în timp ce orchestra intonează un imn, pregătim sicriul pentru a fi coborât în groapă. Ne-a salvat la Golgota, va veni o zi când în nor Domnul va veni, la îl vom vedea și vom
Și era abia să stă timpul. El a fost armată la aviație și era la Constanța. Nu o să vă putem. Hai să gata, măi, fetițul, nu mai plângeți, gata. Să fim credincioși până la capăt, cum a fost tata Mihai. Aveți grijă să mă dați. Aveți grijă.